Bună ziua! Bună în comunitate! Ca de obicei o să verificăm dacă am intrat live. O să am rugămintea să ne spuneți dacă ne auziți bine. Și Dacă nu ne vedeți, nu ne vedeți, dar măcar să ne auziți. Gata, se aude. Numele meu este Cleopatra Tudorache. Alături de mine o am pe Anca Bobu. Noi facem parte din, aș vrea să zic, garda veche, veteranele grupului Baby Wearing Constanța. Da. E foarte greu să mai număr anii de când este grupul. Îi număram cu lăcrămioara pe grup, pe un alt grup, că de câți ani? A 8-a ediție? Da, sigur este a 8-a ediție. Vor face copiii noștri acum 8 ani. A 8-a? Da. Ediție. Noi acum sărbătorim Săptămâna Internațională a Bebelușilor Purtați. A 8-a ediție pentru noi. Din păcate nu mai rețin a câta este pentru IBV. Și am zis anul acesta că vom povesti mai mult despre cum am format noi această comunitate, cum am aflat noi despre baby wearing, cum ne-a ajutat pe noi comunitatea și cum ajutăm noi acum mai departe comunitatea. Eu cu Anca ne-am cunoscut la cursurile la MAZ. Acolo ne-am lipit așa un pic. Gimnastică prenatală. Da. Și de acolo am aflat despre rapurile elastice. Acolo mi-am cumpărat primul meu rap sistem. În acel grup am văzut pentru prima dată că există și alte feluri de sisteme în afară de rapul elastic pe care le aveam deja acasă. Și în momentul când pe grupul național Ajutor în Baby Wearing s-a propus, haideți să facem comunități locale care să se întâlnească și fiecare arată ce știe mai departe celorlalți părinți. Numai puțin, nu acum. Te rog frumos. Nu. Aceasta este un live cu copiii în preajmă. Da? Așa. Da. I-am rugat să păstrez un pic tăcerea cât timp fac live-ul și au zis că este o idee bună să fac floricele la microunde. Dar a fost în liniște, în orice caz, schimbul de mesaje. Dacă era acum 7 ani, copiii pe fundal ar fi urlat. Adică... Da. Așa, revenim la povestea noastră. Și Diana Mateescu a propus atunci, haideți să facem comunități locale. Și a făcut comunitatea Mihaela, care acum chiar are copilași micuți, a revenit în rândul purtăreților. Dar ea s-a retras ulterior pentru că îi crescuse primul copil și am rămas noi să ducem mai departe biblioteca de sisteme, care are peste, e greu să număr acum pentru că n-am actualizat lista, îmi cer scuze, dar peste 100 de sisteme, nu știu dacă am ajuns la 150. Dăm din experiența noastră mai departe și facem amintiri împreună cu părinții pe care i-am cunoscut la întâlniri. Așa că îmi cer acum în direct scuze către toți părinții care m-au salutat și nu știam de unde îi cunosc. Dar cel mai amuzant este faptul că îi cunosc pe copiii mei și soțul meu a pățit-o odată, l-a salutat o mămică. Bună, Mihai, ce faci? Și soțul meu era, what? Da, e ok, da. Anca, hai că am zis eu, zi-mi tu. Eu acum că ne-am pus în minte să facem discuția asta la modul ăsta de când a început comunitatea, cum ne-a ajutat, m-am gândit un pic, mai ales zilele astea, că îmi tot apar pe Facebook amintiri din fiecare an de IBV și anii pe care i-am petrecut împreună. Mi-am adus aminte de unde a pornit comunitatea, că eram o mână de mămici, nu reușeam exact să ne prindem cum să purtăm fiecare sistem. Tu ai povestit despre faptul că primul sistem a fost rap elastic. Ei bine, eu am fugit de el, că mi se părea o bucată lungă și mare de material și înfricoșătoare. Așa că primul meu sistem de purtare a fost marsupii. Și mi-am luat marsupii, dar în școală parcă nu mă prindeam exact cum să-l înfășor, cum să-l prind. Și apoi am
pornit comunitatea asta, care la momentul la care am înființat grupul, cred că era formată din aproximativ 40 de mămici, față de 3000 și ceva de acum, sau cât a ajuns. Deci eram 40 de mămici, probabil pe toată Constanța, care oarecum ne întâlnisem măcar o dată și fiecare dintre noi avea mai mult sau mai puțin, mai degrabă mai puțin, experiență cu sistemele de purtare. Dar ne întâlneam și povesteam și ne ajutam să reglăm și să facem chestii pe care în mod normal în casă nu le puteam face. Și după aia comunitatea a crescut. Mi se pare fascinant acum să mă gândesc la ce se întâmpla acum 8 ani de zile, cum erau lucrurile acum 8 ani când noi aveam bebeluși și dacă am fi intrat într-un live, bebelușii noștri ar fi urlat pe fundal sau ar fi fost atașați la sân sau băgați în sistemul de purtare și eram în picioare legănându-ne eventual. Și cum arată lucrurile acum. Da, a crescut mult și frumos comunitatea asta. Acum, în prezent, cum dai tu înapoi comunității în ceea ce privește baby wearing-ul? La momentul ăsta, în afară de faptul că recunosc beneficiile purtării, eu am pornit din direcția asta de baby wearing la oaltă cu tot ceea ce însemna informare a celorlalți cu puținul pe care îl știam despre alăptare, despre purtare la modul general, despre naștere chiar, la un moment dat. Și apoi m-am desprins oarecum, ușor, de pe direcția generală și am mers din ce în ce mai în profunzime pe direcția de creștere și dezvoltare a copiilor, pe partea de educație Montessori. Și sunt pe partea de educație Montessori pentru copii de la naștere până la 3 ani, ba chiar dinainte de naștere, ceea ce înseamnă că atunci când mi-am făcut formarea și atunci când vorbesc cu părinți de copii mici, întotdeauna atingem partea de purtarea bebelușului, pentru că purtarea este firească, este naturală, este necesară, absolut necesară pentru o dezvoltare emoțională bună a copilului și, practic, aportul meu la nivel de copii sau de părinți cu copii foarte mici, aceasta este, să informez de beneficiile purtării asupra dezvoltării pe termen lung a copilului emoțional. Super! Și poți să împărtășești cu noi o amintire dragă legată de comunitatea noastră de purtători? Da, chiar asta, pentru că m-am gândit la întâlnirile noastre la cum a pornit comunitatea. Dintre cele mai dragi amintiri pe care eu le am sunt întâlnirile în parc cu câte 20-30 de părinți sau, familii, că erau deseori familii, nu doar o mămică. Când erau în parc, copii mai mici, mai mari, unii mergeau târâși prin iarbă, unii erau în brațe. Și mi-amintesc cu foarte mare plăcere de întâlnirile alea. Era un sentiment așa de apartenență și de familie mare, senzația aia că nu ești singur și că ești ca parte dintr-un trib, ca să zic așa, că ești chiar într-adevăr în mijlocul unei familii care are aceeași direcție, aceleași gânduri, aceleași dorințe pentru creșterea copilului și acolo era un mediu sigur. Super. Asta e una dintre cele mai dragi amintiri. Da, și mie mi-este dor de ieșirile în parc. Dar vedem cum facem, poate facem așa, nu știu. Poate revenim cândva, da. Da, exact. Ok, îți mulțumesc mult, Anca, că ai răspuns invitației noastre. Și o să vedem dacă Diana este pregătită. Cred că aleargă. O zi frumoasă în continuare. Anca? Mulțumesc la fel. Pa! Și acum o să Bună! Super, mă auzi? Eu te aud, sper că și toată lumea mă aude. Da? Perfect. Am onoarea să vorbesc imediat după Anca și să vă povestesc puțin despre începuturile mele în etapa baby wearing. Eu am născut primul copil în 2017 și am avut norocul să găsesc printre colegele mele de la birou, de unde lucram atunci, o mică purtăreață. Și în momentul în care a fost momentul
să zic, intrării în concediu de maternitate, colegii mi-au făcut cadoul la recomandarea acestei colege un sling cu inele de la poartă, roșu, frumos tare. Nu știam ce să fac cu el. L-am luat, mulțumesc, mi-a povestit ea puțin, dar neavând experiență, cumva era doar un cadou și atât. În momentul în care am născut, la vreo câteva săptămâni, mai exact pe la 3 săptămâni, am pus copilul minunat mic în sling după un video online și a fost dragoste la prima purtare. A fost atât de bine și atât de minunat încât nu mă mai despărțeam de sling și de copil și de miros și de plăcere și de siguranță și de tot. Chiar și soțul meu era foarte pasionat și negociam așa cine să o poarte în etape pe bebelușă. Și spuneam că sunt onorată să vorbesc după Anca, pentru că probabil că și pentru mine și pentru alte mame, Anca a fost primul contact cu lumea Baby Wearing Constanța. Și țin minte că bebelușa mea avea, cred că o lună și o săptămână sau o lună și 10 zile. Și cu slingul meu minunat, montat de acasă, am fost la prima întâlnire Baby Wearing Constanța, mândră tare că am reușit să pun sling-ul și că e totul bine și că sunt etern îndrăgostită. Iar când m-a văzut Anca, a zâmbit cu căldură și mi-a arătat cum să reglez și mai bine sling-ul și de atunci that was it. Am testat, cred că cu ajutorul nostru din biblioteca de sisteme, o grămadă de sisteme. Am trecut, cred că cam prin toate variantele. Am trecut și prin setături reglabile pentru botez, pentru plimbări, pentru petreceri, pentru toate variantele. Iar la al doilea copil, în 2019, din prima m-am îndrăgostit de rapul elastic. Cumva sărisem peste etapa asta la primul copil și când am legat prima oară la rapul elastic, la fel, a fost magic pentru perioada de început. Cum am simțit eu să intru în comunitate? Mai mult decât... Te întreb, cum te-ai hotărât să devii voluntar al grupului Baby Wearing Constanța? Eu am simțit că la început, în etapa în care eu eram mamă la început de drum, cu copil mic și cu multe nevoi, am găsit în gașca de voluntari în mamele din cadrul Baby Wearing Constanța sprijin și atenție și suport și simțeam că sunt într-un mediu în care sunt ascultată și în care cumva nevoile mele, chiar dacă erau poate mici și ciudățele și neobișnuite pentru un mediu extern, în gașca de baby wearing eram normală și acceptată și cumva era existențial pentru mine asta. Și cred că avea cea mică aproape un an când am simțit că ok, am dorință, am timp și aș putea să ajut și eu comunitatea. Și ce mod mai bun de a face asta decât să ofer la rândul meu ceea ce am primit și eu cu toată dragostea cu câteva luni înainte. Și am intrat oficial în gașca de voluntari, cred că prin 2018 și sunt mândră că sunt încă aici și îmi doresc să fac asta în continuare. Chiar cred că ajutăm foarte mult mamele. Ai povestit așa de frumos și ai zis exact ce ne dorim noi de la comunitate, acceptare, adică indiferent de deciziile pe care le au părinții, știu că sunt acceptați la noi, indiferent cum își cresc copiii. Singurele noastre cerințe, copilul să fie safe, atât. Da? Și părintele fericit. Și în rest, totul este super ok. Da. Poți să zici cum te-a influențat baby wearing-ul să-ți găsești alte pasiuni? Cred că am fost cumva orientată către partea asta de motherhood, de a fi aproape de copii și de mame și am simțit că mi-a venit cumva natural să mă alătur, să mă dezvolt cumva într-un domeniu conex și de asta chiar anul acesta m-am gândit ce aș putea să fac mai mult. Și aveam experiența baby wearing, deja promovam foarte mult în jurul meu către mame, tați, către toată lumea. Și am aflat că există varianta de a face sport, de a face mișcare, de a te simți activă, chiar dacă ai un bebeluș / un copil mic lângă tine. Și multă lume se lovea de problema asta, că trebuia să găsească un alt adult care să se ocupe de copil, cât timp mama își oferă puțin timp liber ca să facă puțină mișcare, așa că
am găsit o variantă care mie mi s-a potrivit foarte bine și așa a apărut Kanga Training în viața mea. Tot prin echipa noastră de baby wearing am fost expusă prima oară la fenomenul Kanga și apoi am început independent și de curând m-am certificat ca antrenoare Kanga Training și pot să susțin antrenamente pentru mame, fie țărcinate, fie cu bebeluși mici la purtător. E minunat că pot să susțin în continuare mamele la început de drum. Antrenamentele se fac cu copilul în sistemul de purtare, bineînțeles, și totul este foarte friendly și foarte, nu știu, adaptat nevoilor mamelor la început de drum. Bineînțeles, pot participa și mame cu copii mai mari, dar cumva beneficiile sunt mai mult pentru etapa asta de mame proaspete, să zic așa. Ce sfat ai avea tu pentru cineva care, nu știu, acum a intrat în comunitate? Wow! Uite, dacă acea persoană ar fi un membru nou, eu i-aș recomanda din tot sufletul să fie atentă și să fie deschisă la toate oportunitățile care apar în mediul online și offline pe partea asta de baby wearing, adică să își acorde timp ei și copilului să testeze mai multe variante de sisteme de purtare și să-și aleagă acel sistem sau acele sisteme care se potrivesc cel mai bine pentru echipa asta, pentru simbioza asta mamă-bebeluș, să nu rămână cumva blocate pe un anumit sistem, ci să testeze cât se poate, cum se poate. Noi chiar suntem norocoase că avem această bibliotecă minunată de sisteme și este disponibilă pentru. Și aceeași întrebare pe care am pus-o și Ancăi, cea mai frumoasă amintire sau nu știu ce te-a impresionat cel mai mult la comunitatea noastră? Deci orice mai frumoasă amintire, orice te-a impresionat cel mai mult. Wow, uite, pot să mă gândesc așa la multe momente frumoase, că au fost aproape 4 ani minunați. La nivel personal, pentru mine, cred că cea mai emoționantă întâlnire a fost după ce am născut al doilea copil, când aveam fix 11 zile de la naștere și comparativ cu prima naștere, la așa scurt timp mă simțeam, să zic, obosită și cumva n-aș fi fost dornică să socializez în vreun fel, dar avându-vă pe voi și având comunitatea aproape, după ce am născut a doua oară, am simțit că chiar îmi doresc, că nu este un efort foarte mare, că îmi doresc să ies la aer. Era august, era soare afară, era frumos, mergeam într-un mediu în care eram alături de prietene de mame, de femei care tocmai născuseră sau aveau copii mici și mă simțeam, cum îți spuneam, înțeleasă și acceptată și cumva pentru mine emoțional a fost cel mai frumos moment. Am legat copilul, am stat în mașină și am venit la voi și m-am simțit ca nu știu, ca și cum e mediul meu și acel loc aparțin. Dacă ar fi să mă gândesc așa la un eveniment de mare impact, cred că toate întâlnirile noastre de socializare, în special vara când ne vedeam afară cu copiii noștri printre picioare, cred că alea sunt amintiri de păstrat. Da. Îți mulțumesc mult, Diana, că ai răspuns și tu invitației noastre. Cu mare drag. Da. Ce pot să zic? Abia aștept să ne vedem la socializare. Haide că o să te retrag acum și o să o invit pe următoarea noastră invitată, pe Alexandra. Nu mai opri. Imediat o să intre și ea. Gata, este și ea live cu noi. Hei, bună! Bună! Ea este Alexandra Badea, este și ea voluntară al grupului Baby Wearing Constanța. Da. Și o lăsăm pe ea să povestească un pic cum a aflat ea despre Baby Wearing Constanța și poate ne spune și cum s-a decis să devină și voluntar. Eu am aflat despre Baby Wearing Constanța în urmă cu 6 ani, înainte să se nască prima mea fetiță. Am aflat de la Anca, care m-a adus în această minunată comunitate. Și mi-amintesc că am venit pentru prima oară la o întâlnire de probat de sisteme cu tine și mi-ai dat un rap elastic de la Boba, pe care l-am pus pe mine și pur și simplu m-am îndrăgostit așa cum se așeza pe mine și cum îl simțeam. Și ăsta a fost sistemul pe care l-am purtat cu foarte, foarte mult drag și la prima fetiță și la a doua.
Ce mi-a plăcut cel mai mult așa la chestia asta de a purta copilul a fost faptul că am putut să-l simt aproape de mine și să-l simt în siguranță și să știu că se dezvoltă bine și din punct de vedere fizic, la nivelul corpului și din punct de vedere emoțional. Și apropo de simbioza asta, mai ales la primele luni, care se duce mai departe și ținându-l în brațe în sistem. Și mi-amintesc de o fază foarte simpatică. Fetița cea mare avea vreo 2 luni și era în rap elastic pe care mi l-am personalizat. Am pus o imagine pe el cu floricele, fluturi, în fine, era foarte simpatic, așa colorat. O aveam pusă pe mine și eram într-un magazin cu soțul meu să cumpărăm ceva într-un magazin mai mare și o doamnă se tot uita la mine și se uita și se uita. Și la un moment dat văd și m-a întrebat, aveți acolo un copil? Credea că sunt însărcinată. Atât de frumos și eram una cu fetița, încât ea am crezut că în continuare sunt însărcinată. Și atunci mi-am dat seama că, într-adevăr, și din exterior, de această uniune faină pe care și noi o simțim ca mame când ne purtăm copiii. Ce îmi place și mi-a plăcut foarte mult la Baby Wearing a fost faptul că sistemele m-au ajutat și pe mine și pe soțul meu, ne-au ajutat în toate momentele vieții noastre, de la cele mai frumoase, călătorii, petreceri și așa, la făcut treabă prin casă și cu copilul în spate, în față, spălat vase și alte cele. Și îmi amintesc că la a doua fetiță am avut o perioadă, când era mică, am avut o perioadă în care a fost vreo săptămână în care nu putea să respire și trebuia să o ținem mult la o verticală, nu putea să doarmă în pat și o țineam pe rând din sistemul de purtare. Câte 3-4 ore eu, 3-4 ore soțul, făceam cu schimbul, mai ales noaptea. Și atunci am zis, băi, asta este încă una dintre minunile lumii. Pentru că o aveam în sistem și în același timp noi puteam să citim, puteam să ne uităm la un film, puteam în fine să mâncăm, să facem alte chestii, știi? Și atunci a fost așa un real sentiment de la wow, uite și cât de fain este și acum, în momentele astea grele, cât de mult ajută sistemele de purtare. Și cum ai făcut pasul de la mămică care a beneficiat, să zicem, de sfaturile grupului, ale echipei de voluntari, să oferi și tu același lucru? Păi am simțit super prețioase toate informații, tot ajutorul pe care l-am primit de la comunitate, de la voi și ca și recunoștință și mulțumire, știi, pentru tot ce am primit de acolo, am simțit să dau și eu mai departe acest lucru și să vin în sprijinul mămicilor și a tăticilor pe care îi întâlnesc cu orice sfat și orice ajutor pe partea asta de Baby Wearing, ca să cumva să aibă și ei, știi, șansa și bucuria de a beneficia de toată magia asta a Baby Wearing-ului. Și de ajutorul pe care îl dă și de conexiunea pe care o dă cu copilul, mi s-au părut atât de importante ca trebuie să ajungă la cât mai mulți părinți. Și ce să zic, mi-a plăcut și îmi place foarte mult în comunitatea noastră și de aceea vreau să aduc așa tot sprijinul pe care pot să-l ofer. Da. Mie îmi place cel mai mult, uite, de exemplu, sâmbătă, când ne întâlnim noi la întâlnirile de socializare, faptul că vine toată lumea, chiar dacă mai poartă sau nu copilul, doar ca să stea la un pahar de vorbă. Exact. Da? Exact. Copiii noștri acum sunt destul de mari și se pot juca cu minimul de supraveghere și noi să stăm la cafea și să... Exact, asta vreau să zic și eu la porțiunea de la rubrica de amintire frumoasă. Cred că sunt și pentru mine amintirile cele mai frumoase, sâmbetele de socializare, ne întâlnim în care putem să ne împărtășim ofurile, să ne spunem și bucuriile, copiii sunt pe lângă noi și se creează așa o conexiune foarte faină între noi și o relaxare. Pur și simplu simt că după acele 2 ore de stat acolo m-am încărcat cu super multă energie și bucurie, așa, oricât de obosit aș fi venit sau... Da. Păi, ce pot să zic, Alexandra? Îți mulțumesc că ai răspuns invitației noastre. N-am apucat să povestim despre cum ai făcut tu cursurile de consultant Baby Sign Language.
Dacă au avut legătură cu baby wearing, începem așa. Au avut legătură în sensul în care, apropo de întâlnirile astea între mămici, tot venind între mămici și ascultând diferite povești și situații cu care se confruntau ele, am auzit de multe ori printre mămici că nu știu ce să mai facă cu copilul, cum să comunice cu el, cum să-l facă să vorbească, apăreau diferite probleme. Eu fiind logoped de profesie și între timp descoperind și Baby Sign Language, metoda prin care ajutăm pe cei mici să comunice cu ajutorul semnelor încă dinainte ca ei să vorbească, am simțit să vin și să le împărtășesc această metodă și mămicilor. Multe mămici au încântate, au început să încerce și ele să folosească semnele. Eu le-am folosit cu fetele mele și am văzut cât de fain funcționează și atunci am simțit să răspândesc mai mult metoda asta în rândul mămicilor din Constanța. M-am certificat în treaba asta și cumva am luat atribuția asta de consultant în comunicare cu copilul pentru a fi alături de mămici și a le sprijini în procesul ăsta de comunicare și exprimare, dar și verbală, dar și la nivel emoțional. Și apropo de baby wearing, mereu le spun că, mai ales mămicilor care sunt la început, că inclusiv ideea asta de a purta copilul în sistemul de purtare este o formă prin care îi comunicăm cât de mult îl iubim, că îl avem aproape, că este în siguranță și este prima formă de comunicare foarte importantă pentru cel mic, ca să le ajute să fie așa bine, să fie în liniște. Ok. Îți mulțumesc mult, Alessandra, că am petrecut aceste Și eu minute mulțumesc. împreună. Eu mulțumesc. Și sper să ne revedem în curând. Acum o să te scot un pic ca să o bag pe Maria. Marțin, tehnologia aceasta ne dă de furcă. Bună! Bună tuturor! Da, tehnologia care ieri a fost picată și ne-a fost așa, what? Ajunsesem la yoga și de obicei se face și online și așteptam să văd dacă mai este un mesaj pe grup, dacă e ok, adică să nu se fie anulat până ajungeam eu acolo și mi-am dat seama că nu se trimit mesajele și noi aveam planificat o repetiție. Verificăm funcționarea aplicației. Se pare că a fost totul ok. Da, și tehnologia aceasta ne aduce un pic împreună așa și ne dă ocazia să împărtășim din poveștile noastre. Da. Maria! Da. Da, Maria este voluntar al grupului nostru. Da. Face parte din echipa noastră în spatele tranșeelor acolo care aprobă membrii, aprobă postările, stăm cu ochii, vedem ce se întâmplă. Și atunci când întâlnirile noastre de probat erau foarte aglomerate, Maria era acolo. Da. Maria, cum ai aflat despre grupul nostru? Da? Și care au fost impresiile tale și sentimentele tale la prima noastră întâlnire? Când ai întâlnit prima dată grupul de mămici? Da. Păi, încă de când eram gravidă în ultimele 3 luni de zile înainte de naștere, o prietenă m-a introdus în grup și am urmărit acolo ce se întâmplă și mi-a plăcut și știam în principiu că băi, ok, perfect, erau fix valorile mele și da, ok, mi-a plăcut ideea și după ce am născut, m-am căutat mai întâi pe internet, mi-am luat un wrap elastic de la Poartă-mă și acolo a început istoria până la urmă, dar nu m-am descurcat cu reglajele și am zis, băi, ok, hai să văd, merg la întâlnire. Mamă, deci prima dată a fost ceva, wow, eu venind de la Tech Girl și am venit cu microbuz în Constanța, deci pentru mine era ca o călătorie cu avionul. A dormit tot drumul, deși eu o țineam așa că mi-era frică să nu cadă.
am venit și prin autobuz și până unde era acolo. Și prima dată am dat cu Anda Oprea și a fost așa foarte, foarte deschisă, eram praf din punct de vedere emoțional și mă gândeam, aoleu, ce o să fie pe acolo și mi-a plăcut, nu știu, deschiderea cu care am fost primită și i-am zis din start, legăturile sunt praf și mi-a zis, da, ok, hai să-ți arăt. Și da, nu știu, a fost pentru prima dată, parcă, nu știu, eram praf din punct de vedere emoțional și nu știu, când am văzut acolo atât de multe mămici care mai povesteau și probleme și eu plângea fetița mea atunci și când mi-a zis stai liniștită, liniștește-o, așa, am zis ce bine, deci nu mă judecă nimeni. Așa, și a fost super atunci și e întâlnirea mea preferată de prima dată și după aceea am tot revenit și mi-a plăcut și erau faine momentele alea că vedeam pe microbuz și fiica mea dormea și când veneam acolo era trează, se uita, era super fascinată de tot și da, după aceea am trecut și la SSC-uri și la Sling, cam astea au fost cele pe care le-am încercat eu și nu știu, a fost așa fix ceea ce îmi trebuia, că până la urmă emoțional mi-am revenit mult mai bine la întâlniri când erau toate mămicile și tot auzeam fiecare cu ce se confruntă și perfect, nu sunt extraterestre, deci e ok. Așa și nu știu, pentru mine m-a salvat din punct de vedere emoțional și cu alăptatul și cu tot, nu știu, mie mi-a schimbat viața și într-adevăr de prima dată când am pus, chiar dacă nu erau legăturile cum trebuie, am simțit, nu știu, magia aia. Mamă, pot să țin în brațe să am și mâinile libere. Da, și nu știu, și a fost super fain. Mai știu, ce mai trebuia? Care era următoarea întrebare? Nu, atât a fost cum te-ai simțit și adică știu atunci când spuneai că vii din Techville eram cu wow, super tare, adică vine aproape săptămână de săptămână din Techville cu Mastase sau cu autobuzul. Da. Vine pentru noi aici. Era așa, o onoare, cum să zic eu, da, o onoare. Da? Da, e lângă mine acum. Ok. Da. Deci ne-ai spus de amintirea ta preferată. Da. Cum, nu știu ce să stai așa. Uite că mi-a plăcut de la Diana și la Alexandra. Pot să spun că pentru mine, cel puțin, partea asta cu baby wearing-ul, pe mine cel puțin m-a ajutat să mă reinventez efectiv total. Și personal, și profesional, și, nu știu, e ceva de genul înainte și după. Așa, și nu știu, pe mine efectiv m-a ajutat din toate punctele de vedere și a fost, nu știu, m-am reinventat eu și nu mi-a venit să cred. Și da, într-adevăr, atunci mi-am dat seama ce înseamnă puterea comunității și acum efectiv și eu lucrez cu mămicile și nu știu, e wow totul și într-adevăr ce aș putea spune pentru proaspetele mămici, să-și găsească tribul cu aceleași valori. Pentru mine asta a fost nu știu, mămici cu valori asemănătoare cu ale mele. Deși eram judecată în exterior așa, dar când veneam aici, băi, ok, găsesc tot ce-mi trebuie așa și ok, chiar dacă lumea înainte, în afară vorbește sfaturi necerute, dar aici a fost și este wow. Și, într-adevăr, comunitatea contează foarte mult și sfaturi și faptul că ești înțeles și acceptat, înțeleasă și acceptat, asta este wow. Da. Și acum faci parte din echipa de voluntari care întâmpină noi părinți care intră în comunitate și oferă ceea ce a primit, acceptare și... Da.
Da. cunoștințe legate de purtare și de sisteme. Da. Este frumos așa Da. să vă văd pe toate, chiar dacă online. Mai aveam un invitat, Andrada, dar să vedem dacă poate să intre. Între timp putem noi să povestim. Suntem în Săptămâna Internațională a Bebelușilor Purtați, ediția 2021. Tema este Purtând Speranța, Carrying Hope. Și purtăm speranța unii de la alții, purtăm în brațe viitorul. Andrada, dacă ne dă un ok, că poate să intre și ea. Așa. Vă aduc aminte că este la muncă și este foarte aglomerată. Este ok. Știm cum e. Vă aduc aminte că în fiecare zi sunt concursuri online. Următoarea ocazie să ne vedem este joi, la prezentarea de sisteme la Inimi Colorate. Și toate premiile care s-au dat de duminică până acum și în continuare se dau inclusiv până vineri se vor ridica sâmbătă la party. Sperăm să țină vremea cu noi și condițiile de întâlnire, de socializare să fie ok, ca să putem să ne vedem la noi cafe, să savurăm o cafea împreună și să plecați cu premiile care se văd așa în spatele meu. Mut un pic și laptopul, dar mi-e frică să nu cadă de aici, pentru că chiar glumeam mai devreme, fiecare le-am zis verificați în spate să fie totul ok, da, în față nu contează. Viața cu copii și renovare. Andrada? E ok? Poți să intri și tu? Hai să vedem. Dacă ne dai așa un ok pe ecran, să știu să-ți pornesc microfonul. E ok! Mai puțin. Papa Maria. Așa. O să intre și Andrada acum! Hello! Ce faceți? Bine, mă simt un pic vinovată că te răpesc de la muncă. Răpește-mă, te rog, uite așa mai scap. Că altfel n-aș avea cum. Voluntarul nostru. Haideți să ne povestești cât poți tu de rapid sau cât îți permite timpul. Cum ai aflat de Baby Wearing Constanța, de comunitatea noastră sau de sisteme? Și cum dai mai departe acum din cunoștințele tale? Eu o știu pe Cleopatra de mult timp, de dinainte de mămiciție. Ne știm dintr-un alt domeniu, de mult timp. Și pentru că o știam de mult și aveam încredere în ea, am văzut-o prin oraș purtându-l pe cel mic după ce a născut și am zis, fac, cât o să am copil, asta am să fac și eu. O port pe Iris din primele 3-4 zile, nu mai știu. Un roap elastic a fost o dragoste. După aceea, ușor am trecut la chinci pentru că nu-i mai plăcea fășurată. Și am testat multe. Și acum drumul la grădiniță la 4 ani și ceva se face tot în sistem. Întotdeauna e mai bine la mami. Și toate problemele astea care le au, dinți, răceală, gură, mână, picior, pojar, pojărel, nu știu câte mai sunt, toate trec mult mai repede când îl porți. Toate vacanțele se fac în sistem, n-ai cum, nu poți. Urci peste tot și urci cu ei în sistem și asta e foarte mișto. Și comunitatea asta de mămici mișto care suntem pe aici, prin gașcă, trebuie să o facem frumoasă și publică mai departe. Lucrez într-o zonă unde văd foarte multe mămici purtărețe și not ok, că nu poartă cum trebuie. Și atunci mai există și șanse să intrăm în discuții, să zicem, băi, uite, hai vină la noi în vizită să vezi cum e, hai să testezi, te rog eu frumos, nu mai purta chestia asta. Și promovez foarte mult pe unde merg și prin postările pe care le fac purtatul sănătos, pentru că e foarte important să-i asigurăm, să-i avem sănătoși și mai departe, fără probleme de mijloc, de lombar, de dureri de spate și ce mai pot apărea din cauza purtării necorespunzătoare. Și sunt și destul de guralivă și convingătoare în ideea de stresantă. Băi, nu e ok cum faci, e bine să nu. Sau uite, hai să facem chestia asta. Da. Și mămicile și comunitatea asta în care ne aflăm ne ajută pe noi
când devenim mame, să ne simțim cumva în largul nostru, să nu se mai pară că doar al nostru plânge prea mult, al nostru nu doarme noaptea, suge prea puțin, mănâncă prea puțin, nu-i place mâncarea când ajungem la diversificare, aruncă pe jos, nu merge la un an, merge la nu știu cât, nu vorbește, adică fel de probleme pe care ni le punem din punct de vedere al mămiciției, aoleu, ce are al meu. Aici lucrurile devin așa normale, mamele au aceleași probleme ca tine, tu nu te mai simți singură și stingheră și uitată de lume, faci parte dintr-o comunitate unde simți bine, mai mergi într-un loc frumos, mai bei o cafea, copiii mai bușilesc, mai aleargă, mai fiecare cât de mare e și ce poate să facă și tu stai și tu liniștită cu gândurile tale, vorbind cu alte mămici care au aceleași probleme ca și tine. Da. Andrada este și spiritușul nostru care face rost de premii, așa că îți mulțumim pe această cale. Dragă. Da. Cred că ai baza de date la fel de mare ca a mea. Și vă mai spuneam eu, cred că sunt așa ca un stres, știi? Că bună, ce faci? Noi ne pregătim de ceva. E ok pentru că timpul meu liber este foarte mic, foarte redus. Îmi place să mă implic, îmi pare rău că nu reușesc de fiecare dată fizic, dar underground și în mediul online sunt aici și da, vorbesc cu mulți pentru că eu cred în cauza noastră, cred în ceea ce facem, știu ce facem și că facem bine, că de-aia suntem aici să facem bine. Mămicile și copiii au nevoie de ajutorul nostru. Fiecare dintre noi se implică într-un mod în care știe să facă mai bine. Mă implic cu premii, că îmi place să mă ocup de partea asta de informații și de credită, o faceți voi, sunt sigură. Ce am început eu să fac mai nou și vă aștept mămicilor când ajungeți într-o etapă, să scăpați așa un pic de stresul pușilelii, vă aștept la un dans. O să fie în iarna asta, o să mă specializez în dansul nostru al mamelor, al femeilor, pentru redescoperirea a ceva ce zace în noi și nu mai știm să o găsim când suntem preocupate de copii, schimbați scutece, soț, plâns, grădiniță, nu știu, febră, muci. Vă aștept și o să vină la vară vremea frumoasă să dansăm pe plajă după ce terminați cursurile de zumba fetelor. Da. Ce pot să zic? Zi-ne, uite, cea mai frumoasă amintire legată de comunitate. Ce-ți vine acum prima dată în minte? În primul an, când am participat la plimbarea prin centru istoric, deci țin minte mirosul fetiței de lapte în timp ce noi ne plimbam. Eu sunt pasionată de istorie, deci ador plimbările și ghizii turiști. Și atunci mirosul de bebeluș îmbinat cu sunetul istoriei a fost super mișto. Da. Super, super. Așa este în anii când se putea circula nestingerit, fără restricții. Aveam planificate plimbări prin centru vechi, dansuri, flash mob-uri. Anul trecut am încercat și am reușit să facem, chiar cu condițiile de rigoare păstrate. Și am încercat să aducem cât mai multe activități în această săptămână și să facem mai vizibil acest, n-aș vrea să zic fenomen, această unealtă pe care o putem accesa, purtarea, folosirea sistemelor, ca să știe părinții că există această soluție la care poți să apelezi când vrei să te plimbi, să vezi diverse obiective turistice, istorice, atunci când vrei să mergi în concediu, atunci când vrei să, nu știu, de asta de zi cu zi, da? Sau pur și simplu întâlnirile cu alte persoane să faciliteze tot, da? Și să mărească și să întărească legătura, să zicem așa, dintre purtător și copil. Pentru că purtătorul poate să fie mama, în primă instanță, să zicem, sau tatăl, pot fi frații mai mari, pot fi mătuși, pot fi unchii, pot fi bunicii, prietenii, da? Și cum îmi place mie sau cum îmi plăcea mie să mai prind, acum nu m-am mai prins un bebeluș mic de mult, să leg ca să ne tragă dorul. Da. Și baby wearing-ul este mult mai mult decât un sistem și plus.
Da. Și când vrei să-l culci în 2 minute, ne spune aici, din păcate nu pot să văd numele, așa este. Da. Deci poți să folosești sistemul la foarte multe. Ce vreau eu să zic este că purtarea se poate face cu sisteme ca să ne fie nouă mai ușor. Da? Andrada, dacă trebuie să te retragi, îmi spui? Da? Ok. Mulțumesc. Așa și o să continui eu. Pa, pa. Purtări line. Mersi. Așa. Deci purtarea se poate face folosind sistemele ca să ne fie nouă mai ușor sau pur și simplu folosind ceea ce avem noi la îndemână. Poate să fie un cerceaf, poate să fie un prosop de plajă. Important este să o faceți în siguranță, copilul să fie așezat ok, părintele să se simtă confortabil și încrezător și asta este tot. Da? Ok. Deci nu uitați, suntem în Săptămâna Internațională a Bebelușilor Purtați 2021. Am uitat să nu, de fapt am numărat câte premii sunt și cadouri și toate cele. Ideea e că sunt multe pentru fiecare zi. Participați în fiecare zi la concursuri. Dacă vreți să veniți la întâlnirile noastre de joi sau de sâmbătă, să ridicați premiile sau doar să ne salutați, nu uitați să completați formularul de participare. Cam asta am putut să vă spun. Vă aduc aminte că dacă aveți întrebări legate de purtare, de ce sistem este bun, potrivit pentru voi și așa, puteți să postați pe grupul Baby Wearing Constanța, unde răspunde întreaga echipă de voluntari, admini sau alți părinți din comunitate, pentru că suntem o comunitate și dăm fiecare înapoi din ceea ce știe, din cunoștințele noastre. Puteți să postați pe pagină sau dacă doriți un sfat personalizat sau în intimitatea casei sau nu știu, ceva mult mai complex decât ceea ce se poate rezolva online, programați o consultație pentru consiliere în baby wearing. În rest, vă rămân întâlnirile de probat, da? Și întâlnirile de socializare. Vă pup și vă îmbrățișez și abia aștept să ne vedem. O zi frumoasă!